Una din cele mai căutate zone din București este zona Ateneului Român. În spatele Ateneului se află foarte multe locații, restaurante care atrag turiștii și localnicii din București. Noi, acum 5 ani, în 2016, am făcut acest local superb, Caju, care și astăzi te atrage pe tine să vii, să deguști câte ceva ce face Joseph. Acel Joseph Haddad care îl vezi și la televizor și îl vezi și aici, dar hai să aflăm împreună ce e la Caju. În 2016 am primit invitația domnului Joseph Haddad să facem un local care trebuie să schimbe puțin zona aceasta din Ateneu. Ce a vrut să facă? Am vrut să facem un casual restaurant cu esențe premium. Hai să descoperim care sunt ingredientele de bază acestui succes. Aici suntem în inima locației care comunică cu fiecare client. În fața unui chef's table se întâmplă magia. Se face pâinea aia, pâinica aia marocană deosebită, care este gătită zilnic și este servită la orice antreu sau este recomandată efectiv de chelner să fie degustată pentru că chiar merită. Eu mereu când vin aici, o rup o bucățică fierbinte să vin, este rețeta mamei care o făcea lui când era mic. Și el așa de tare era îndrăgostit că a vrut să o dea ție la fiecare client. Aceste ancore contează. Caută în sufletul tău unde este acea poveste și acea istorie care te poate aduce în fiecare zi și spui, vreau acea pâinică, încă una te rog, dar pot să mai comand una? Deci aici se întâmplă magie și tu vezi acest lucru direct din locație. Hai să facem un mic tur. Locația este compusă din mai multe arii. Prima este zona chef table. Deci această zonă chef table la care poți să deguste acea pâinică și acele ingrediente frumoase într-o șutut mai înalt, a fost creată, îți dai seama, desenată și gândită și este custom-made 100% și acum la 5 ani de zile este la fel cum a fost făcut. Eu personal am stat aici și le-am reglat, le-am făcut, le-am pus și cum? Pentru suflet. Hai să ne urim în salonul principal. Ei, salonul principal este cheia acestui spațiu. Construcția spațiului e făcută într-așa mod încât tu ai o canapea lungă pe ambele părți și mese care poți să le separi. Poți să stai în 2, în 4, în 6, în 8, chiar să poți să faci și o petrecere. Aceste lustre au fost luate de la Karman, un producător italian. E cam vibe-ul ăla care am vrut să-l facem noi, semi-industrial, semi-clasic și a apărut aici cu lumina caldă, desigur, deasupra mesei, să putem să mâncăm și noi produsele cum trebuie, cu lumina corectă. Aici sunt niște rame de tablou. În mod normal, inițial ne gândeam să venim cu un tablou, cu un decor, ceva, dar am zis că nu. Noi vrem să lăsăm măria sa peretele, cărămida și rama să-și facă treaba. Tu deja în imaginația ta poți să spui orice tablou vrei sau orice bucată vrei aici. Deci am lăsat loc și pentru imaginația ta. Și nu ultima, dar în spate avem o zonă care pot face o petrecere sau îți poți organiza o masă mai separată în care să discuți niște lucruri mai importante. Deci este aici. Cam astea sunt zonele principale. Deci avem zona chef's table cu preparatele de la cuptorul electric care îți face pâinica gustoasă. Avem zona salonului principal care se organizează în mese și toți comunică între ei, cumva se văd la față și asta e foarte mișto pentru că devine o comunitate. Barul, legătura cu bucătăria și zona mai retrasă puțin dacă vrei să ai niște discuții sau să stai puțin mai retras sau să faci o petrecere cu 10-12 oameni. Deci asta este organizarea funcțională a spațiului. În Caju poți să găsești multă gălăgie, multe strigăte și poți să-l mai auzi pe Joseph care strigă la bucătărie. De ce n-ai făcut mâncare cum trebuie? Dar, înainte de toate, asta a fost un design interior, un spațiu gândit, o organizare bine pusă la punct și nu doar atât, și meniul. Meniul, branding-ul, identitatea, naming-ul, fiecare element contează. Ei, tu știi cum arată un caju adevărat? Știi ce e aia? Nu ca aia? Ei, uite cum arată un caju adevărat. Da, și asta a fost inspirația noastră și a ajuns aici, în logotipul nostru, pentru că caju are și un fruct deasupra. Și toate elemente care au fost gândite în acest caju de la meniu, asta apropo e meniul din 2016 și fața de masă 2016. Vezi? Noi atunci deja aveam un QR cod, ne-am pregătit cumva de pandemie. Eu zic că sunt foarte călduroase și plăcute și corespund cu această locație gândită de la A la Z. Vreau să spun niște cifre, care nu știu dacă le știi.
Eu cred că tu le știi. Ce cifre? Știi câți oameni au pășit pragul tău din 2016 până acum în Caju? Nu. Eu am făcut așa o cifră și cifra se învârt în jur de 300.000 de oameni. E mult. Tu dai seama că Nu s-a realizat eu. Cum realizezi cifra asta? Cam în medie, 60.000 de oameni vin la Caju. Știi? Nu. Scopul meu astăzi este să înțelegem de ce. Când noi la început am stat la crearea acestui Caju, tu pe partea ta, creatorul, mindset-ul, mâncarea, bucatele, noi partea cu design, arhitectura, branding și tot. Dar întrebarea este că astăzi, la 5 ani, noi suntem în zona succesului. Da, să dea Dumnezeu, da, e adevărat. Da? Adevărat, Și da. eu vreau să înțeleg cum, în România, când spun mulți care, ce înseamnă cheia succesului. Și cifrele astea sunt niște rezultate. O să spun eu. Succesul e ca omul, proprietarul, trebuie să rămân fiecare zi la locația lui. Se vede el, mai ales am un plus, sunt proprietar și sunt bucătar. După aceea sunt șef. Și știi tot, mâncarele, calitate, prezentația, gustul, marfa, adică tot trebuie să fie fiecare zi la locație, serificat. Pentru asta clientul noștri sunt mulțumit. De ce? Pentru Haddad se ține de standard totdeauna așa. Acum, poți să urca sus, dar poți să lovește foarte, foarte repede dacă nu aveți bucătar bun în locația. Dacă tu nu ridici fiecare zi de marfa, ce se face bucătăria? La untru cu ei. Tras la tigaia, aia. Clienți vine odată, a doua oră, a 6 ore, a 7 ori spun, mai, a fost acolo la Caju și e nu e așa aceeași lucru. Asta norocul meu, ca, mulțumesc Dumnezeu, că sunt bucătar și știu ce face. Știi procesul din spate. Știu procesul din spate. Tatăl meu zice așa, Joseph, uite-te, tu poți să faci pe zi 5 greșeli. Și el e domeniul bucătar, șef bucătar pe vapor. Dar 5 greșeli ce a făcut-o pe zi nu se repete încă o dată. Se învață din greșeala ta. Se învață din greșeală. Și poți să faci 5 greșeli, dar nu aceeași greșeli. Dacă faci aceeași greșeli, nu le mai repezi. Se închide afară, se plecă acasă. Adică tu nu interesează. Nici tu, nici oamenii tăi. Închid, plecă acasă, să fii angajat, e mai bine așa. Dar învață în greșeli. Eu sunt sigur că din acei 300.000 care noi am calculat, sunt cam 150-200 care sunt fideli și care vin mereu și revin. Deci eu cred că sigur că ai deja oameni care sunt a familiei de aici, din casă. Domnul Victor, este client, se vine fiecare zi la prânz. Tu cred ca client fidel, că fiecare zi nu primești din partea mea ceva din partea mea, dar o dezert din partea casă, din partea Joseph. Ospătarul noștri știi, omul asta se bea un pahar de whisky cu 2 buri de gheață, fără spune eu, da-mi 2, deja știi ospătarul. Știi deja exact ce... Exact. Asta înseamnă să ajung la un nivel sus, nu și de mâncare, dar omul se știe, a plecat de concediu, după o lună de zile vine înapoi. Tu cred, oamenii mei, nu știi să bea un whisky cu cuburi de gheață, o 2 cuburi de gheață, știi tot. Asta înseamnă nivel de sus. Dacă bucătăria e ok și serviciul nu e ok, nu am făcut absolut nimic. Asta oală cu capaca. Spune-mi, te rog, un lucru. Ce înseamnă în viața ta Caju? Caju, viața mea este inima mea. Când eu am apelat la Caju aici, se deschis la Caju, toată lumea a fost împotriva mea. Și Valentina, și prieteni, și oameni ne-a spus, cum deschizi eu pe strada asta, restaurant, nu avem nimic, nu avem nimic. Am zis, asta e locația, așa, aici fac Caju. Aici fac Caju. Spune, Joseph, ești nebun. Investiția e prea mare. Am semnat contract, nu vreau să te laud în față. Două arhitecti a făcut conceptul Caju și nu am plăcut. După am apelat la tine, de întâmplare de pe internet, okay. Ascultă, eu nu știu asta. Nu știu dacă a zis odată. Am ținut așa, ți văd odată așa, față în față. Am zis la toată lume, a venit la mine un arhitect Victor, așa tânăr, și i-a întrebat mine o întrebare. Și întrebarea lui m-a plăcut foarte mult. I-a zis oamenii, ce a întrebat Victor? Ce a întrebat Victor? Așa, ce poți întrebat? Face lemne, face aia? Nu, a spus nu. A întrebat mine, a zis mie, Joseph, vreau să știu ce conceptul, ce mâncare servește.
conceptul cât îți trebuie mâncare, după aia eu fac conceptul spre mâncarele tale. Asta am plăcut de la el. I-a spus, tu o să fii arhitectul meu și tu faci cajul. Da, știu, Nu, nu. minte. Da. Nu, așa a fost. Da. Nu, așa e real. Parație, a făcut două concepturi și nu a plăcut deloc. Așa ca o încheiere și așa, ce surpriză noi pregătim după 5 ani? Ia zi, ce surpriză noi pregătim? Surpriza e, vreau să mă mărit, că vreau să se face un pic mai mare caju. Deci ne mărim cajou. Mărim caju, deja am luat locația aici în spate, acolo, după perete. Fiecare 5 ani, 6 ani de zile, trebuie să facem niște refreshing. Să aduci ceva mai nou, mai trend, să fii tot acolo, dar să păstrezi sufletul locației. Păstrezi sufletul locația și aer în locația trebuie să fie aceeași. Pregătim următorii 5 ani de succes. Da. Mersi Într-un ceas bun. Mersi frumos. Wow! Deci mie la caju personal, recomandarea mea, îmi place vânăta. Din prima zi când am gustat-o și până acum, când vin aici, vânăta asta este numărul 1 în selecția mea. Acest produs este produsul recomandat de șef ca fiind noua perlă, să zic, din această locație și desigur că pâinea Mamă, ce miros, și acesta este efectiv gustul, eu cred, și copilăriei mele, pentru că echilibrul între sare, făină și toate sunt geniale. Hai să vedem ce e aici. Deci e ceva, și mixul ăsta este exact ca în prima zi când am gustat și pentru asta revii să simți aceleași gusturi și la 5 ani de zile și la 10 ani de zile. Pentru că tu efectiv îți rămâne în memorie treaba asta. Wow! Vânăta mereu perfectă. Deci hai să gustăm din meniul nou, să vedem ce e aici. Wow! Uite aici! Uite aici! Uite cum arată asta! Vezi? Și eu cred că trebuie să o luăm de aici, așa. Știi care e un lucru interesant la mâncare de așa gen? Nu știi cum să o mănânci. Nu știu în ce parte să o apuci. Deci eu cred că trebuie să vii numai decât să guști asta. Jos pălăria. Haideți la mâncare, la caju. Merită. Te aștept aici. Gata. Filmarea am terminat-o. Băieți, trebuie să gustați asta. Deci trebuie să gustați asta, serios. Alin, lasă camera, vin și gustă asta. Serios îți spun.